Se mai blochează câteodată, dar merge. Mai e semnalul slab la internet. Deci suntem la și 26. Clasa 7 deja au trimis semnale că este în regulă. Bună ziua, Luciana! Bună ziua! Luciana, ne auzim acum? Auzi? Prost te aud. Poate din cauza la internet. Știți ceva de Veronica? De ce nu se poate conecta? Că văd că încearcă, dar... Valentina, tu ești de la Buiești. Știi ceva de Veronica? Cred că nu are semnal, că din câte am înțeles a venit aici, la Buiești. Suntem 7, cam puțin. Haideți să vedem, până ne armonizăm noi. Avem copii din 3 locații, în școala Albești, copii care vin din Buiești, din Marsilieni și chiar de aici din Albești. Cei din Buiești și Marsilieni au probleme într-adevăr serioase. Chiar avem copii foarte buni care comunică pe grupul de WhatsApp în timp ce ora a început: doamna, nu mă pot conecta, doamna, am probleme. Este foarte greu să te gândești că poți să faci un lucru de calitate atâta vreme cât nu ai cu ce. Cum și cu ce? Fără semnal. Cine ne citește cerința? Să ne citească cineva cerința și să auzim și o rezolvare. 2. Sursa 2, da? De pe pagina 71. Cea de-a doua cerință. Compară situația femeii. Compară situația femeii în primii ani ai... Te auzim cam prost, Luciana. Luciana, încearcă să nu te miști, da? Da. Nu se aude. Avem probleme cu semnalul, cred. Luciana, dacă tu mă auzi pe mine foarte bine, Dă-mi voie mie să citesc pentru toată lumea. pentru că se aude cam prost și cred că colegii tăi nu vor înțelege. Compară situația femeii în primii ani ai domniei postenice cu cea a femeii în perioada intermediară și explică verbal diferențele. Vă mulțumesc pentru ziua de astăzi. Ne auzim la ora următoare, da? Noi avem educație socială în continuare, da? Pauză 10 minute să vă liniștiți, da? Bine, bună ziua! Bună ziua! La revedere! Gata. Cam așa. Înseamnă o oră pe Zoom. Dar nu vreau să mă gândesc din toamnă că vom fi online forever, că nu știu. Sper să se găsească vaccinul mai repede. Sincer. Și ești chiar din sat? Da, tata, din sat. Aici am învățat eu, aici. Foștii profesori care acum au ieșit la pensie mi-au fost profesori și colegii mei. Am copii împărțiți pe grupe. Unii merg pe partea de Zoom, folosesc Zoom-ul, însă unii nu pot accesa Zoom-ul și atunci folosesc Messenger-ul video. Și le pică netul și mie mai pică netul, că se încarcă și la mine rețeaua, da? Asta este situația, nu m-am gândit, da. Ne adaptăm. Bună ziua! Bună, Andrei! Da. Cum te cheamă? Ștefan! Deci n-au putut să intre niciodată în video. Din cauza semnalului și din cauza... Nici nu prea sunt acasă, când vin de la muncă, iau lecțiile și atunci lucrez cu ei. Fiind seara mai mult. Intrăm pe
Messenger, mai învățăm pe acolo. Acum intru cam greu la ore pentru că nu am PC. Tu nu intri pe internet? De ce? Că n-am telefon. Foarte greu cu un singur telefon să defilezi cu 6 copii să învețe școala online. Este foarte greu, de-abia mă descurc cu 2 care am în clasa 1. Cred că dacă ar fi să lucreze cu mai mulți elevi și cu profesorii în grup, cred că ar fi altceva, că ar mai ajuta, ar explica profesorii, dar eu, dacă am făcut 6 clase, Nu putem că n-am telefon de ăla și el s-a mai făcut din teme, dar Nu reușește nu la reușesc băiat. că n-am telefon de ăla eu. Smartphone. Da, ea nu să mai ducă la colegele astea, să le mai ia temele la Maria, La să Maria, ia, pe ea Maria. da, să ia la Maria, să se ducă să ia temele la colega aceea. Păi băietul are telefonul ăsta mai mare, dar el e cioban la oi. Nu vine odată la 2-3 zile când vine acasă, nu poate. Deci singurul telefon care ar Da, are băiatul, da, are băiatul, da, are băiatul. Coile. Da, atâta, singurul telefon care are băiatul. De cele mai multe ori, telefonul este al părinților. Și dacă aducem în discuție faptul că în mediul rural părinții sunt ocupați dimineața, având treburi în curte cu animalele, atunci problemele pot apărea în momentul în care vorbim de mai mulți copii în aceeași familie. Ce se întâmplă? Părintele este pus în situația să aleagă cărui copil îi dă telefonul. Ai noștri copii vin și din zone mult mai îndepărtate, adică am copii care stau așa, prin creierii munților, departe, fiind zonă de munte la noi, și acolo e foarte greu să ajungă. Deci acești copii nu se conectează că n-au cum. Deci de 2 luni de când e pandemie, 3 aproape, n-au mai luat contact cu școala. Unii din ei, da. Păi n-avem internet. N-avem. Noi suntem cam săraci, n-avem cu ce să le luăm. Și ce fac copiii? Stau fără școală. Asta e, cât este astăzi, acolo intră. Tu faci școală pe internet, pe telefon? Domnule, dacă nu ne dă zgârciți ăștia de la noi. Și ce ne dă de la școală, dacă noi nu mai ne ducem? Dacă ne-a închis și că avem boală, noi. Și ce faceți de acum, dacă așa o să fie școala, doar cu... Noi nu știm carte, nu știu copiii, nu știu. Cei din zone mai vulnerabile primeau cumva o încurajare și un sprijin mai mult din partea școlii. Profesorul cu elevul și cu familia formam așa un triunghi care ajuta în mod pozitiv la educarea și creșterea copilului. Acolo unde are o notă, ținem cont de nota respectivă. Acolo unde nu are nicio notă, ținem cont de media de pe primul semestru. Le trimitem elevului. Eventual, dacă are greșeli, vă pot alege un alt elev din listă. E așa, cu greșeluțele, încercuite, subliniate. Ca voi că sunteți mai tinere, dar ce fac cadrele didactice mai în vârstă? Cer ajutorul celor mai tineri, eventual ies din sistem. Deci am 45 de ani de activitate. Mi-am făcut un grup, m-au învățat fetele cum să încarc, dar având fetele tinere aici, haideți, gata, vă facem Facebook, vă intrați, gata, și m-am obișnuit. Ia intrați un pic acum pe Facebook aici sau pe ceva, să ne arătați un pic. Nu, aici nu mă bag acolo. La calculator nu știu, nu? Numai pe telefon. Dar pe telefon știu. Da. Ce faci, Marius? Bine, dumneavoastră? Ți-am făcut o vizită. Cum merge școala online așa? Era mai bine la școală, dar facem cum putem.
Las că se conectează cam greu, asta e. Am făcut matematica acum o jumătate de oră sau ceva. Și? Ce ai înțeles din treaba asta așa? Cam greu cu înțelesul, da? Se mai întrerupe. Deci doar matematica o faci online, nu? Da. Și restul cum le faci? Pe platformă. Ne trimite lecțiile, le copiem. Dar orele astea care erau de sport, să zicem, sau așa, se mai face ceva? Mai face câte. Ce? Nu mai trimite doamna clipuri să facem mișcare. Cei mai mulți de la noi acum nici nu mai intră. Bună ziua! Astăzi vă invit să facem sport împreună, facem sport de casă și sport acasă, pentru că așa situația asta de urgență pentru căruia nimănui nu-i place, dar ne ține în casă. Când ai primul examen? Acum, în curând. Pe 15. Trebuie să mă mai pregătesc puțin. Singurul lucru care m-ar bucura să plece, să facă ceva în viață. Eu, de exemplu, vorba cap aveam, da, au fost alte timpuri, alte nu am decât 5 clase, ceea ce regret toată viața. Asta e. Și îmi doresc pentru ei ceva mult mai bun. E singurul lucru care ne luptăm din toată inima pentru ei să facă ceva. Școală.